Ioanici, sunt secretarul general al județului Timiș, sau cel puțin am fost până în data de 26. N-am primit încă o foaie oficială de la centru. Poți puțin mai tare? Da. De la centru n-am primit o foaie oficială în care să mi se aducă la cunoștință că am pierdut calitatea de secretar general al partidului. În județ, sprijinul este pentru mine, pentru secretar general. Din totalul de 1300 și ceva de membri, 1200 de membri au semnat pentru sprijinul meu. O să mergem la București. Ai un tabel care s-o semnat sau? Da. Avem un tabel, aproape 1200 de membri, președinți de organizații, cu organizațiile lor s-au semnat pentru sprijinul. În această situație, dumneavoastră veți merge împreună cu acești tineri la București, la Traian Băsescu? Sau cu reprezentanții lor, președinți de filiale și colegii din CEJ. Deci majoritatea din conducerea județeană, adică CEJ, cei care asigură funcționarea județului zilnic, statutar se pot întâlni ori de câte ori în ședință, dacă sunt convocați de jumătate plus 1. De ce a spus atunci domnișoara Roxana că dumneavoastră ați convocat acea ședință nestatutară și ilegală, cum ar veni în ghilimele? Da, ea a spus... Conform statutului Mișcării Populare, dumneavoastră ați fost demis ilegal, dacă stăm să ne gândim. Da, ilegal. Deci, în baza articolului 22 și 23 din Statutul Mișcării Populare, ca să fie demis un membru CEJ, și eu sunt un membru CEJ, secretar general, trebuie să fie votat de Consiliul Județean. Acesta înseamnă toți membrii CEJ, adică toată conducerea CEJ, plus președinți de organizații locale. Ei trebuie să mă demită și aprobarea se face de către CEN de la București. Acest lucru nu s-a făcut, a venit de sus, eu n-am primit hârtie, nu știu dacă forțează domnișoara... A venit de sus, de unde vă referiți? De sus, de unde? Nu, deci a venit de la domnișoara președintă, eu n-am primit nicio hârtie. Domnișoara Roxana de la Sine Putere va demisia? Da, cred că a primit un accept, dar nu știu dacă a primit sub semnătură. Și eu aștept semnătură. După aia mai am o cale de atac la Comisia de Arbitraj și Integritate. Acolo o să mă duc cu toate semnăturile. Dacă doamna consideră că poate să facă o organizație de la zero, cu domnul Cândea o poftesc. Dar aici, după ce... Când doamna Roxana a fost aleasă președinte de partid, cum s-a întâmplat asta? Ați ales o majoritate sau? Majoritatea dusă de mine. Ea a venit de la București acum 7 ani, 7-8 ani. Ea nu cunoaște pe nimeni în județ. Toată munca am făcut-o eu și ea ținea relația cu București. Dar deci de unde, s-a mutat de putere și... De unde relația asta așa apropiată cu domnul Cândea? Nu știu. Deci nu am văzut nimic. Nu știu să-i fi promis. Atâta știu că a fost cu el la București, ce au discutat acolo, ce li s-a promis la amândoi, nu. Dumneavoastră ați încercat să luați legătura cu Traian Băsescu, să-i spuneți despre problemele de la Timișoara? Da. Ați primit un răspuns? Ați reușit? Încă nu, dar o să mergem la București să ne primească. Dar de unde relația dumneavoastră cu domnul Cândea de ați propus să deschideți lista de consilieri județeni? Eu n-am afirmat așa ceva. Cine a afirmat, trebuie să-și susțin afirmația. Eu n-am ce să-i promit domnului Cândea, eu nu sunt președinte la organizație. Nu v-ați întâlnit cu dânsul să-i propuneți anumite funcții? Nu, deci noi am avut niște întâlniri, dar nu știam cine este domnul Cândea. După articolul a apărut în presă, el ne-a fost prezentat de domnișoara președintă ca fiind un om care o să poată să ne ajute cu organizații. Nu avem în județ toate organizațiile. Dar de ce s-a ținut secretă această chestie cu domnul Cândea? A devenit membru din spusele domnișoarei Roxana de anul trecut, este membru domnul Cândea. Noi am aflat de curând. Nu, acum informația nu e chiar corectă. Nu spuneți că în
Stați puțin. Dânsul a adus adeziunea de ce? Președinte spunea că doamna de zile e... Deci, domnul Gânde a adus adeziunea în luna decembrie. Când a venit? Deci, de-a fost prezentat. În 23 decembrie a adus adeziunea? În 23 a fost introdusă pentru validare. Ianuarie. Deci ianuarie, dar adeziunea domnului Gânde este în decembrie. Deci pot să vă spun exact. Cam atât am avut de spus. Și știu și colegii. Estimați așa un procentaj de oameni care nu au mai fost în alte partide? Cam 85%. Cam 85% din conducerea CEJ și la fel este și în toate organizațiile. De-aia, de la centru, poate ni se reproșează că nu avem viteza aia necesară, dar noi, fiind tineri, n-am avut în buzunar drept bază de date PDL-ului și încerc stânga PSD-ului ca să aduc 99 de organizații într-o lună de zile sau 2 săptămâni. Am încercat să le facem după modelul criteriile de... Ați mai avut până acum un conflict cu doamna Iliescu? Nu, dispute, da, dar nu le-am tranșat intern. E încercat tot timpul să ia decizii singură. Noi am zis că e corect să o luăm în birou CEJ. Am înțeles de câteva ori, dar în ultimul timp nu se mai putea discuta cu ea. Care sunt planurile Mișcării Populare pentru alegerile din 2016, la locale? Dacă reușim să continuăm în echipa asta, o să vi le spun săptămâna viitoare sau peste 2 săptămâni. Dacă o să fiu demis, atunci o să... Ați discutat cu membrii partidului și cu colegii dumneavoastră pentru o schimbare a domnișoarei Roxana din fruntea partidului? Da. De câte ori? Deci, dacă i-am retras, o să-i retragem sprijinul, dacă asta este soluția organizării unor alegeri anticipate, dacă ne acceptă Bucureștiul, sigur... Și în cazul în care nu acceptă cei de la București? Poate doamna Roxana are susținere tare la București. O să facă partidul de la 0. Dânsa cu domnul Cândea, sau de la 10-15%. Cam asta înseamnă procentul ăsta de 1200 de membri, raportat la 1300 și ceva. Doamna o să aibă ocazia să construiască ceva pentru ea și pentru domnul Cândea de la început. Este numele meu, vicepreședinte Mișcarea Populară. Am să fac câteva remarci asupra domnului Cândea, care este, de fapt, singura problemă în momentul de față în cadrul Partidului Mișcarea Populară Filiala Timiș. Dezmin total. Este o aberație ce spune doamna președintă, că dumnealui de un an de zile este în partid, poate probabil virtual. Da. Din punctul meu de vedere și ceea ce știu, în data de 23 ianuarie, cum am specificat anterior, s-a introdus în baza de date, funcționează în baza, ca și persoană în baza de date, ca membru a Partidului Mișcarea Populară. Desemnată adeziunea poate să o semneze retroactiv, fără doar și poate și acum 5 ani. Chiar nu pot verifica acest lucru. Păi bun, totuși e un fals ăla. Domnul Cândea se pricepe. Da, din păcate. Deci, iarăși referitor la colegii noștri de la Consiliul Național, vă pot spune cu certitudine că nici măcar nu a fost pe ordinea de zi demisia, sau, pardon, mă scuzați, revocarea domnului secretar general al Mișcării Populare Timiș. Printre altele am și deconspirat un pic acest aspect cu anumite postări în Facebook în urma unei conversații cu un coleg din CEN. Sursele sunt mai multe, pentru că mie așa îmi place să fiu informat. Deci, ca atare, nu există nici în momentul de față o hârtie oficială care să reflecte acest demers asupra domnului secretar general. Din punctul meu de vedere, lucrurile vor avea doar un singur sens în momentul de față. Am demarat. Majoritatea oamenilor, membrilor din CEJ,
am demarat procedura de strângere de semnături pentru demiterea domnișoarei Roxana Iliescu din funcția de președinte al organizației Fidela Timiș, Mișcarea Populară. Fără doar și poate, cu siguranță, deja are un ecou în momentul de față și va avea și unul și mai puternic, de asemenea și la București. Fac o rectificare, că ați spus la un moment dat o întrebare, cine îl susține pe domnul Cândea? Haideți să vă spun eu. Domnul Cândea... Am vrut să vă întreb ce ați vrut să spuneți și dumneavoastră cu postarea aceea pe Facebook, doamna Roxana v-ați murdărit cu domnul Cândea. Păi, asta este realitatea, din păcate, pentru că dacă stai lângă un om care are o etichetă destul de pătată în viață, un istoric destul de pătat de altfel, mai ales politic, pot să fac o altă comparație. Credeți că domnul Cândea a promis o finanțare în campania electorală domnișoarei Roxana? Cu siguranță. Să revin la întrebarea noastră pusă anterior. Deci domnul Cândea a fost introdus pe țeavă, să folosim așa un pic un jargon. Băgat pe gât, cred că ar suna mai bine. Da, de către domnul Cristian Petrescu, colegul nostru, care de altfel candidează la sectorul 3 București. Eu urez succes pe această cale, dar i-aș sugera să-și vadă doar de teritoriul dumneavoastră. Cam atât a fost discus. S-a întâmplat fără știrea celor de la București, din conducerea centrală. Și eu vă întreb de ieri până astăzi, noastră și ceilalți colegi, nu ați reușit să discutați chiar cu nimeni din conducerea centrală să vedeți ce se întâmplă? Se știe la București. Și care este răspunsul? Răspunsul este că sâmbătă se va deplasa o delegație la Timișoara și se vor pune pe tapet exact problemele care sunt aici. Curat mă refer pe latura penală, în primul rând. Da? Pentru că ăsta este și mesajul domnului președinte Traian Băsescu. Da? Pe această temă am și plecat în formarea acestui partid, în aducerea membrilor. Da? Deci, clar că acest aspect este foarte important. Dar domnule ne spune prezentat un gazier curat. Da, e foarte adevărat, dar asta nu înseamnă că istoricul este de asemenea reabilitat al persoanei respective. Ok, dar pe principiul ăsta... Pe principiul acesta, dumnea ei poate să, cum am și specificat, poate să meargă la Braț, unde dorește. Nu în Mișcarea Populară Fidela Timiș. Nu este partidul dumneei, nu este organizația dumneei, aici suntem o echipă, trebuie să ne consultăm, luăm decizii împreună. Dumnea ei a luat o decizie personală. Următoarele criterii care erau? Una era legată de penală. Verticalitatea persoanei, da, în decizii, să aibă valori morale, da? Sunt lucruri elementare. Dumneavoastră susțineți că domnul Cândea nu are valori morale, nu este vertical? Domnul Cândea, nu aș vrea să dezvolt prea mult subiectul despre domnul Cândea, îl știm cu toții. Eu spun că se vor tranșa lucrurile în viitorul apropiat.